Voi știați că vitaminele, dacă nu sunt luate corect, îți pot face rău? Uite câteva exemple. Vitamina D se ia dimineața împreună cu grăsimi. Fără acestea, ea nu se absorbe. Magneziu. E bine să-l iei seara pentru relaxare. Dacă nu alegi forma corectă de magneziu, acesta îți poate provoca diaree. Vitamina C se ia împreună cu fierul și niciodată cu lactatele, deoarece lactatele împiedică absorpția fierului. Nu se consumă nici împreună cu cafea, cu ceai, cu băuturi carbogazoase și e bine să le luăm după 2 ore de la micul dejun. Zincul se ia după masă. Dacă îl iei înainte de masă, provoacă greață. Complexul de vitamine B se ia dimineața cu 30 de minute înainte de micul dejun pentru energie. Dacă îl luați seara, nu veți mai putea dormi. Și foarte important, nu se ia niciodată cu ceai sau cafea. Aveți grijă de sănătatea voastră.